Salutare, sunt Apocalipse, așa la un nou episod de Dream Link Soccer. Stați ca sunt într-un meci, o să ies și intrăm în altul. Că pe ăsta m-am enervat și am dat de pământ telefonul din cauza lagului. Așa ca altul. Watch videoclip, hai să ne uităm. Am mai primit de mult 30 de lei ca să... Haide. Da, hai că ne vedem. Și ăsta ce joc ar trebui să fie. Haide! Haide! Nu e exit! Nu. E aici la... O să mai facem pe Ronaldo. Eu mai pot? Da. Nu mai pot. Deci, Ronaldo e de 94. E mai tare ca Messi. Las puțin, ultim aici, Haide. Să jucăm un meci. Nu are echipa prea bună. Are 73, cel mai mare lucru. Ce pierd, iată. Haide, centrează la Ronaldo Chris. Gol. Frate, fără n-a dat gol. Minutul care o să nu... Minutul 9. Geldo. Mariani. Uite. Ați văzut cum stăteau la să se gândească? Sunt prost sau nu sunt prost? Să dau sau să nu dau? Ok, am out. E chiar ok meciul ăsta. Cam de gol de minutul 9 cu Foran. Neymar. Am făcut doar ca să nu-mi dea gol. Uite, că nici nu mi-a dat roșu măcar. Stai, dar cui o pasează?
De verdade. Am pasați unul la altul. Neymar. Ce? Ce? A terminat prima repriză. Ce? Nu vreau să cumpăr nimic. Am început. Noi. Păi dacă e a doua repriză, așa că noi începem. Ma, ce înghesuială era. M-am gândit că n-a fost offside. Stai să te gândești 100 de ani. Singur Messi? Nu e singur. Niciodată nu e singur. Ronaldo! Nicolo Ronaldo. Foran și Ronaldo. Tot până acum. Messi. Ce faci, Messi? De ce ratezi? Că așa vrei tu sau că așa vreau eu? Eu zic că așa vrei tu, că nu... Mă, ce centrare. Ha, mă, stai să te gândești. Neymar și gol. Deci, Ronaldo, Foran și Neymar. Și Messi a ratat. Deci care o fi mai bun? Eu zic că toți ăștia, mai puțin Messi. Ia scrie și minutul în care a dat. Hai să vedem. Foran minutul 10. 7, 20. Da. Scrie. Hai că se termină repriză. Nu luăm gol. Hai că am luat, dar ce nu contează. Mulțumesc. Suntem pe locul 1. O să avem 30 pentru Liverpool. Deci suntem pe locul 1. Oh my god. Dacă nu știați, s-a băgat și Minecraft 14.0. Aștept.
ce? Nu știu ce s-a întâmplat, dar... Haide. Haide! Ce mai filmează? Stați puțin. Hai, nu ne mai uităm la niciun video. Pur și simplu ca mie mi se provoacă lag când mă uit la videoclip. Haide pur și simplu să ne ducem la player. Am jucat un match. Ce vrei? Haideți să ne uităm la videoclip. Ca întotdeauna. Ce joc asta? Mai putem, da. Nu vreau eu. Facem și un sport training. Să dăm și noi 5 goluri și fie ușor. Vreau să fac brazilian peste tot. Ce gol? Vreau să încerc să fac o forcă. Frate, dar hai mă, fă foarfeca. Da, așa. Când vreau... Ia lu ăsta cum e și brazilian. Unde e Ronaldo? Că vreau să fac niște schimb. Și uite, mai de brazilian. Uitați, putem să facem braziliana. În fine. Haide. Gol. Și putem face și... Stai mai întâi să iasă. Să iasă dacă iese. Mai încerc o dată foarte ca să-mi reușească foarte ca. Ia, hai mă, două în afară, două. Uite. Așa. Ia, hai mă, foarte ca. Mamă, ce gol frumos! Ce gol frumos a fost! Și Ronaldo foarte ca și-a dat gol. Așa încheiem acest episod, fiindcă am făcut ce am vrut. Mai întâi stați să mai încerc o dată. Nu merge. Așa că cam atât a fost pentru acest episod. Am fost Mama Apocalipsa. Sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați să vă abonați sau să lăsați un like. Bye bye!